Da, exact. Mai ales pentru lipsa lor de interes și lipsa de comunicare și informare. Noi, ca și utilizatori finali al acestui proiect, care l-am invocat și în comunicatul de presă care l-am dat astăzi, am considerat normal să fim informați, cel puțin, sau dacă nu chiar consultați, legat de studiu de acustică, spații adiacente, vestiare, tot ce ține de o sală de concerte, inclusiv pentru public. Am făcut dezbaterea publică din data de 6 de luna aceasta, în care, spre uimirea mea, au participat, pe lângă Ordinul Arhitecților, cei din staff-ul Ordinul Arhitecților, foarte mulți melomani în sală, care au luat cuvântul și au spus lucruri pertinente, care inclusiv pe noi ne-au uimit ca și melomani, știau detalii care de multe ori doar muzician le cunoaște, legat de acustică, ce înseamnă o sală de concerte. A fost inclusiv maestru Georgescu, a fost fostul președinte al Ordinului Arhitecților, Vlad Gaivoronski. Pe mine m-a onorat prezența lor și inclusiv ajutorul lor, că au intervenit în prezentarea proiectului de către arhitectul Claudiu Pralea, care este arhitectul proiectului, care nici el nu știa anumite detalii. Mă rog, rămâne de văzut dacă o să continuă consultările cu noi, împrumuțind în urma acelei dezbateri publice, care s-a scuzat la un moment dat că trebuie să plece, că va continua consultările cu noi. Și a dat seama că a făcut anumite greșeli, că nu s-a consultat cu noi. În plan, în proiect, apărea o parcare care, mă rog, motivul principal, vreau să rămână sala, acustica și activitatea noastră. Dar încă un lucru care nu pot să-l trec cu vederea este parcarea care s-a blocat ca o drept cadou sau mulțumire după ce ne-am întors din turneu oficial organizat împreună cu primăria la Ghera. Colegii mei vineri seara au reușit să-și scoată mașinile la ora 2-3 după ce ne-am întors de la aeroport, iar dimineața, când am venit după instrumente să le ridicăm de la filarmonică, era totul blocat cu parii respectivi, cu dungile fosforescente, care le vedeți și acum la parcare. Deci nu țin neapărat să scot în evidență parcarea, dar este necesar un spațiu de genul acesta, mai ales că noi avem și instrumente mari și avem și deplasări. Și în discuțiile mele anterioare, inclusiv cu managerul instituției, spunea același lucru, dar în mod oficial nu văd participarea lui și implicarea lui, în mod oficial. Problema este că eu nu am văzut niciun proiect. Deci ceea ce am văzut a fost niște desene făcute cu markerul pe niște planșe, n-am văzut nici măcar un plan al clădirii, nu? Sigur că eu nu sunt de meserie, dar cred că în momentul în care se aprobă un proiect care costă 24 de milioane de euro, da? Deci este vorba de enorm de mulți bani, în momentul în care proiectul respectiv costă, am înțeles, în jur de 100 de mii de euro, ar trebui ca toate lucrurile astea să fie deja rezolvate. Deci când acest proiect a mers în Consiliul Local pentru a fi aprobat, trebuia să aibă absolut toate aceste lucruri care trebuiau făcute în urma unor consultări, nu numai cu artiștii, ci cu Ordinul Arhitecților, cu publicul timișorean. Eu, din câte știu eu, un arhitect în momentul în care se pune să facă o reabilitare, se duce să vadă sările mari din Europa, cum arată, ce înseamnă un spațiu, de exemplu, de vestiare sau un foaier, ce înseamnă o acustică de sală, din ce trebuie făcut pereții, cât de mare trebuie să fie scena. Arhitectul care a venit nici măcar nu știa să ne spună din ce vor fi făcute scaunele sau câte scaune vor fi în sală. Deci, proiectul nu există. Din punctul meu de vedere, proiectul nu există. Pe de altă parte, noi ca și muzicieni avem, așa cum a spus și colegul meu, avem tot felul de nevoi pentru a ne face activitatea. Săl de studiu, în primul rând. Încă o sală mică pentru recitaluri. E vorba de niște spații de depozitare, atât pentru instrumente care sunt, vă spun, foarte valoroase și sunt personale, sunt particulare, deci nu putem să le lăsăm la voia întâmplării, cât și pentru haine și alte lucruri, așa cum este la operă, cum sunt în toate instituțiile și din România și din străinătate. Deci eu nu sunt proiectant. Noi cred că ar fi trebuit să vedem și noi și publicul și toți factorii de decizie ar fi trebuit să vadă un proiect. Noi nu am văzut niciun fel de proiect, deci reproiectarea ce? Deocamdată n-am văzut decât niște poze de fațadă și o idee de, eu știu, îmbrăcat în sticlă a spațiului din spate care e fosta grădină de vară. Eu nu am văzut niciun fel de proiect, n-am văzut nicio dezbatere, consultare cu ce înseamnă să fii, cum a spus colegul meu, utilizator final, adică
muzician și cum te regăsești în spațiul respectiv, nu? Pe lângă asta, sala noastră de foarte, foarte mulți ani arată cum arată, avem pericolul de a ne cădea tavanul în cap, sunt tot felul de improvizații făcute între ghilimele în favoarea sunetului, dar care de fapt au stricat absolut tot. Pentru noi este foarte complicat și să repetăm și să cântăm concertele. Publicul sigur că este nemulțumit și avem multe, să spun așa, feedback-uri, da? Multe răspunsuri din partea lor, din punctul ăsta de vedere. Nu înțeleg de ce și nu înțeleg cum s-a făcut acest proiect, nu înțeleg cum s-au dat acești bani, de ce publicul timișorean și primăria, nu, trebuie să plătească acești bani, atâta vreme cât nu vorbim despre nimic deocamdată. Absolut, și nevoie de o sală și dacă referitor la ce se întâmplă acum cu această parcare, am înțeles că domnul primar dorește să reabiliteze clădirea, suntem foarte fericiți pentru asta, doar că pe noi ne-au obstrucționat accesul în parcare total și definitiv, se pare, și nu știm când dorește să demareze aceste construcții. Am înțeles ceva peste 2 ani și să ne lămurească de ce nu avem voie să mai intrăm în parcare până atunci. Au fost ceva colegi la dezbatere, eu personal nu am fost. Nu știu, așteptăm un răspuns, da. Dacă dorește, dacă e alături de noi, așa cum dânsul specifică de fiecare dată, suntem foarte fericiți.